Am o Dacie foarte bună, Dacia Papuc. Când îmi ia mă urc, mă simt ca în avion. N-are viață nici motor, nu știu. Mă, copchile! De ce am Crăciun în casă deja? Am decorat un pic frumos așa și eu. Deja? Îi de vreme? Îi noiembrie! Imediat e decembrie. Ce-ți place cel mai mult? Să mă plimb, să mă distrez, să mă dau cu mașinițele. Să-mi citești o poveste. Fă ca o cigașă dacă vrei. E de groază? Încă nu. Pot, te rog frumos să stau aici dacă fac liniște. De ce? Îmi place să mă uit cum dormi liniștitor. Șarpili! Bună, sunt Maricica. Când l-am cunoscut pe Măgureanu Eduard, am văzut că este iubirea vieții mele. Dar, când a început să fie o răutate, nu l-a mai plăcut. Și când a zis că sunt țigancă... Domnișoara, nu te supărai să-mi dai și mie un foc. Ce? Scuze, frate. O, domnule Castor, cum de ai dinții așa de albi? Fă cuterul de la Magna Catone, dă-te monțe! Hai mă, strigi azi. Păi cum îl cheamă? Nu știu, bă, insistă. Mai ajută la ceva școala în ziua de astăzi? Școala ajută mult. La ce? Ne dă curent și lapte. Care este capitala României? Păi, Sârgoviște este. Ați fost vreodată în capitală? Cum este? Păi, e un orășel așa, nu prea select. Unde te duci? Să mă spânzur. Da? Bine? Atunci ia și câinele. Înainte aveam alt parchet, de ce îl schimbi? Păi era vechi și urât. Și din ce e făcut parchetul ăsta? Din lemn. Care lemn? Din pădure.